Ce zici, domnule, despre hotărârea Curții Constituționale? Așa e cu limba română? Păi, românaș, tu nu-i spune întâi și înseamnă hotărârea asta, că eu încă n-am înțeles. Unii spun una, alții spun alta. Păi, Curtea Constituțională a declarat că limba vorbită în Republica Moldova este româna și nu moldovenească, cum e scris în Constituție. Bun, și asta ce înseamnă? Și înseamnă că gata, în Constituție n-ați mai și scris că e moldovenească, ori și? Bine, articolul din Constituție îl pot schimba doar deputații, nu Curtea Constituțională. Și deputații și? A să-l schimbi articolul ăsta, ori nu? Păi dacă votează 67 de deputați, îl schimbă. Aha, dacă votează. Dar dacă nu votează? Dacă nu votează, atunci articolul rămâne neschimbat. Aha. Veți? Dar de unde să găsește 67 de deputați să voteze? Oi, nici 50 nu se adună. Nu, bun, ladna, aici, să zicem că al de Gimpu, Filat, mai votează pentru aia. Dar de lup și placotniu că românașul nu se știe. Tu nu i-au zis, eu zis lupul, că el e moldovan și grăiește, vorbește, moldovnește. Da, cam așa e. Apoi că eu deși zic că e românașul, că nu înțelegă și hotărârea asta e. Ci că trebuie să voteze deputații. Dar și românașul și până am tot așa era, nu tot deputații trebuie să voteze. Și mă rog, și așa nu a spus curtea asta, cum îi zici, constituțională. Curtea Constituțională. Curtea Constituțională e asta. Păi, frate, vezi că până acum nicio componență a Curții Constituționale pe care le-a avut Moldova nu a declarat lucrul acesta. Este pentru prima dată. E bun, e pentru prima dată, bun. Dar tu spune ni și de, asta, și... Păi este pentru prima dată când Curtea Constituțională spune că în Constituție e scris greșit și că lucrul acesta trebuie corectat. Aha, trebuie corectat. Dar de corectat îl pot corecta numai deputații, dar deputații n-a să-l corecteze. Ia ca și înțeleg eu, așa e? Bine, este încă un motiv. Băi, românaș, ia stai o leacă, băi, eu unde obște nu înțeleg, pentru și toată vânzoleala asta e, că e română, că e moldovnească. Ce să spun, ni absolut na bez razniță cum scrie în Constituție. Scrie moldovnească, scrie român și are face denumirea românaș. Bine, nu e chiar așa. Bun. El, clar că în Constituție ar trebui să fie scris român, pentru că moldovnească e limba asta pe care o grăiesc eu cu mătrinii. Dar asta și nu e limba de pus în Constituție. Copiii ei învață la școală limba română și așa e drept, pentru că asta e limbă de ieșit în lume. Dar moldovnească noastră e de grăit în biecei la un pahar de cină și când te înțelegi cu minții, cum să le dai vzeatcă. Bine spus. Oi, românașul, ia stai o leacă. Eu ne-am închipuit cum Leancă, amu când a fost la Vilnius, îi trage eu cuvântare în limba moldovnească. Moldova vrea să ajungă în Europa, ca moldovenii să trăiască bine și să aibă poreatcă în țară și drujbă între noroade. Oi, românașul, și asta e limba de intrată în Europa. Să și poreatcă în țară și să nu mai dăm vzeatcă la menți. Точно! Ой, lui Barroso, ce mai văzut. A, dar el n-are musteț.